Despre faptul că are o mamă, Timur prefera să nu-și amintească. Cu 18 ani în urmă, s-au despărțit foarte rău. S-au certat atât de tare încât fiul a șters-o din viața lui pentru totdeauna. În el s-a acumulat ani de zile supărarea față de ea. Și s-a revărsat în momentul în care, fiind încă un băiat foarte tânăr, i-a anunțat mamei despre intenția de a pleca în oraș să învețe. Ce învățare, Timur? Cine mă va ajuta? Știi bine că tata nu poate. Are nevoie de ajutorul meu. Nu mă voi descurca fără tine. Lasă totul, nu te duce în oraș. Dacă vrei să înveți, înscrie-te la școala locală, obține o meserie normală și lucrează aproape de casă. Băiatul s-a supărat imediat. El nu este tatăl meu. Asta era adevărat. Tatăl biologic al lui Timur a murit când băiatul avea 5 ani, iar după 2 ani mama a adus un bărbat în casă. Atunci, micuțul Timur nu simțea antipatie față de tatăl vitreg și chiar se bucura când acesta îi arăta atenție. Dar pe măsură ce tatăl vitreg a trăit în casa lor, atitudinea lui față de băiat a devenit din ce în ce mai aspră. Și dacă la început a încercat să se apropie de copil pentru a-i face pe plac femeii iubite, când contactul a fost stabilit, Timur a început să-l irite. Îl certa pentru orice, putea să-i dea ușor o palmă și adesea se plângea mamei de el, pentru care Timur primea și de la ea. Și cu cât băiatul creștea, cu atât tatăl vitreg se comporta mai grosolan. Îl alunga din casă în perioadele de supărare, îl îngropa în sarcini casnice, în timp ce el însuși nu făcea nimic. Se bătea de joc de el, îl numea eșuat, povară, copil abandonat. Și acestea erau doar cuvintele care s-au întipărit în memoria lui Timur pentru toată viața. Pe măsură ce a crescut, a început să-i răspundă tatălui vitreg. Se răzvrătea, își ridica vocea, protesta cum putea, chiar se certa cu mama, cerându-i să-l alunge pe străin. Dar mama părea că nu l-auzea. Apoi totul a devenit și mai rău. Tatăl vitreg, într-o zi, a urcat pe acoperiș, iar mama l-a convins să facă reparații. Întrucât în ploaie se udau și se prăbușeau tavanurile în unele locuri. A căzut și s-a rănit la spate, după care a căzut la pat și nu s-a mai putut ridica. Pierzând capacitatea de a se mișca, acest om, care oricum nu se caracteriza printr-un temperament bâlând, a devenit complet insuportabil. Strigătele lui se auzeau deja de la distanță. Chiar și mama suspina și plângea, neputând suporta caracterul soțului ei. Iar acum fiul a decis să o lase singură cu acest tiran domestic. Era amar că a crescut un egoist. Această supărare s-a revărsat în valuri de reproșuri adresate fiului, care rămânea pe poziții, dorind să plece să învețe. În acea zi s-au certat puternic, iar Timur, strângându-și puținele lucruri, a plecat, jurând că nu se va mai întoarce niciodată. Viața în oraș nu a fost nici ea ușoară. A trebuit să treacă prin multe în acea perioadă. A muncit pentru câțiva bani, a dormit sub cerul liber și a cerșit. Nici cu studiile nu a fost totul roz, dar totuși a reușit. Acum, după 18 ani, nimeni nu se adresa lui altfel decât Timur Andreevici. A atins înălțimi despre care nici nu îndrăznea să viseze. Numai că nu avea cu cine să-și împărtășească succesul. Sufletul său rănit refuza să primească pe cineva în inima sa, temându-se de trădare. Odată, a fost pe punctul de a ceda propriilor sentimente, dar frica a învins și a rămas singur. Acea unică dată a păstrat o memorie și fiecare nouă femeie pe care o întâlnea o compara cu aceea care aproape reușise să-i deschidă inima. Cu anii, părea că a devenit sentimental, deoarece tot mai des îi apăreau în minte ochii plini de lacrimi și chipul obosit al mamei, iar împreună cu această imagine venea nu supărarea și furia, ca înainte, ci o dorință acută după o persoană apropiată. Nu știa dacă ea mai trăiește. Vroia să creadă, desigur, că este vie, dar pentru tatăl vitreg nu dorea asta. Preferă să nu-și amintească de el, căci tocmai din cauza lui mama a devenit străină pentru Timur, iar el însuși s-a jurat să nu-și întemeieze o familie, temându-se că va fi exact la fel de groaznic ca tatăl său vitreg. Obosit de gândurile acestea, Timur a decis totuși să riște și să meargă la mama sa. Ca să nu se răzgândească, s-a urcat imediat în mașină și a pornit la drum. De câteva ori, bărbatul a fost pe punctul de a întoarce mașina și de a renunța la planul său, dar, în cele din urmă, s-a hotărât și a ajuns. A parcat mașina pe un deal, de unde se deschidea o priveliște asupra casei sale. Această casă se afla într-o vale, iar de fiecare dată după ploi acolo se adunau bălți enorme. Iată că și acum stăteau, strălucind la soare cu o suprafață de oglindă. Era primăvară. Soarele strălucea deja, dar încă nu încălzea. Din coșul casei se ridica un fum ușor,
semn că acolo locuiesc oameni. A răsunat un zgomot de lanț, iar un câine blănos a alergat prin curte, încercând să prindă o găină. Mukhtar, nu! O voce cristalină s-a răspândit prin vale și a tăcut. Timur s-a mirat și s-a uitat mai atent. O femeie scundă, amenințând câinele cu degetul, a ridicat 2 găleți cu apă și s-a îndreptat de la fântână spre casă. Picioarele l-au dus de la sine în jos. S-a oprit la gard, iar când a observat cine tocmai a intrat în casă cu gălețile, a rămas fără cuvinte. Cum a putut să fie aici? De unde și de ce? Gândurile se învârteau în minte în căutarea unui răspuns. Și în timp ce Timur încerca să le adune pe toate, ușa casei s-a deschis din nou, iar pe verandă a apărut o fată drăguță. Numai nu până la întuneric. Auzi? Bine, mamă. Fata a trecut pe lângă Timur, fără să-i acorde atenție, iar el avea și mai multe întrebări. Împinând poarta, a intrat în curte, iar câinele a început să latre. Ce câine prost! Ce mai latri acolo? Văzându-le pe Timur, femeia s-a oprit pentru o clipă, privind cu atenție fața lui, iar apoi a început să se aplece. Mama! În sufrageria casei era semi-întuneric. Feroneriile lăsau în continuare puțină lumină. Mama stătea în fotoliu, înconjurată de perne și suspina fie de fericire, fie din cauza emoțiilor trăite. Timur stătea chiar acolo, dar la masă. Iar între ei se agita prima și ultima sa iubire. Vera i-a așezat pe masă cești, un ceainic, o vază cu bomboane și biscuiți. Ei, Timur, chiar că ai dat-o în bară. Abia că mama nu a făcut infarct. Nu te așteptam. Și acum avem oaspeți. Nu-i așa, mamă? Femeia nu a răspuns. Nu-și desprindea privirea de la fiul ei. Iar el aștepta explicații, pentru că până atunci nimic nu era clar. Mama a suspinat. Când a murit tatăl tău vitreg, am înțeles imediat ce am făcut. Știu, e prea târziu. Dar atunci, cum mi s-a părut, încă era posibil să repar ceva. Și am început să te caut. Am sunat cunoscuți, iar aceștia pe ai lor. Mi-au spus că ai avut succes și mi-au dat numărul tău de telefon și adresa. Am sunat, dar la telefon a răspuns o persoană complet necunoscută. Ori mi-au dat un număr greșit, ori am notat greșit. Nu știu. În general, am decis să vin și să te găsesc. Să vorbesc. Eram deja lângă ușa ta, când din casă a ieșit o fată plângând. Abia m-a oprit, așa că a început să vorbească cu mine. Mi-a spus că te-ai despărțit de ea, că ai alungat-o. Dar cel mai important este că nu a apucat să-ți spună despre copilul pe care îl purta în pântece. Timur își amintea acea zi. Vera se comporta ciudat atunci. De ceva vreme vorbea despre familie, despre anumite valori, a pronunțat cuvântul căsătorie, iar el a izbucnit. Asta nu se va întâmpla niciodată. E clar? Pleacă și uită drumul spre aici. Ne-am distrat și e suficient. M-am săturat. Știa că îi face rău, că nu se va întoarce, dar considera că este pentru binele ei. Numai că acum nu-i se mai părea așa, iar mama continua povestea ei. Am ascultat-o pe Vera și am înțeles că nu mă vei ierta, nici măcar nu mă vei lăsa să intru. Ea purta în pântece copilul tău, nepoata sau nepotul meu. Am convins-o să vină cu mine. Așa am început să trăim de atunci. Bărbatul a suspinat, nici măcar neștiind ce să spună. Vera, iartă-mă, nu știam, eu. Și din el au început să curgă mărturisiri, reproșuri și toată durerea pe care o purta în el. A explicat cu greu de ce a acționat așa, înțelegând că acum este puțin probabil să fie iertat. Dar Vera l-a ascultat, apoi l-a luat de mână și l-a strâns ușor. Fiica ta are caracterul tău. E la fel de încăpățânată. Nu-i spune niciodată un cuvânt împotrivă. Cred că veți deveni prieteni. Mama plângea, Vera și-a ștergea pe furș lacrimile, iar Timur zâmbea, deoarece știa deja că, din acel moment, viața lui nu va mai fi niciodată la fel. Toate afacerile sale le-a lăsat pe seama unei persoane de încredere, iar el a rămas cu mama sa. După câteva luni, s-au căsătorit cu Vera, iar după un an a adoptat fiica biologică, care aproape imediat l-a recunoscut ca tată și a început să-l numească tati. Și degeaba s-a temut că va fi un soț rău. A fost un soț și un tată excelent. Fiul, într-adevăr, nu prea, dar cu siguranță se va îndrepta. Mai este timp pentru asta.